On God, am cea mai selectă sectă. Trup, suflet, uragan în trompetă. Roalet, furtuna e perfectă. Sursa divină tot una în conectări. 2-20 priză cu John. Let's go. Punem highlight-ul pe tron. Let's go. Cu tot cu Siwoc pe șotron. Din versul de parcă le chem la buton. Si, ai pronume, ești pro sau con. Scoțau nu jargonul din lexicon. E sexy, dar nu sigur că ești pont. Sigur nu avem același orizont. Tu crezi că ochii te îndrumă? Eu cred în pineală și în boxe când sună. Scut fixul prin mufă, suprar de lună. Am mixul din urmă, boxa s-o spună. Am Holy Ghost, nu mă mai vezi feeling ghost. Adun pe cu sparte de pe jos. Cele ce nu mai sunt cele ce au fost. Au ars poetica în cele din urmă fără rost. Am ars poetica și nu e contracost. Dacă are pro, mă simt atât de valoros. Am armură de dac, tu cu o viață rost. Dacă țeapa ți-e parcată la găunzi. Pelește urechea dacă n-auzi. Cu tine vorbesc, spune pauză. Doar pe tot și nu risca taus. Fără pronume aiuri am pronaus. Doar opoziția în haos. Te iubesc, dar gata, joaca frate Claus. Pot sugera pelerinaj la Emaus. Ia un gaspă din cartela să Strauss. Salmox în sânge, care ghinion. Sunt fiul excelenței sale de pe tron. Când iese cuvântul exclamat în ton. Învie morți oricât de adânc dorm. Atenții se pică de la balcon. Care și dama de pică de lampon. La scăderea liberă sau le dau tampon. Să pot dancul la șuci sau ceva crampon. Uite, înainte de toate sunt om. Cupla la cordon, las amprente în carbon. Mesaje, ei vor cu tron. Mesaje au armat celălalt pluton. Mesaje au armat cu plutoniu bogat. Intercontinental, dacă n-ați ascultat. A fost besna minții prin lumină. Toți ăștia în pula goală de după cortină. Papă noua doctrină sau bagă morfină. Nu-i nicio doctrină, dai caca pe retină. Nu-i chiar caca dacă am miroase a urină. V-ați pișa contravântului, sunteți de pomină. Mă pică zidul și nivelul de dopamină. Reflexe până la sfârșit și papa asta mină. Dar vorbim noi după, oricum vă țin sub lupă. Țin în tare catarcul din spate din pupă. Până în pânzele albe și orice vine după. Nu luați în serios că vin draci și mă supăr. Nu luați nici în glumă că nu singur în grupă. Am trupă de comandă ci ca trece din luptă. Și e ca NATO, dai într-unul, dai în mama. Scurgem sângele rău, dar nu cu katana. Slobozi ce almă și înghițit de satana. Alhamdulillah, fiul lui David Osana. Ai luat crucea, ia coroana. Ești primată, ia banana. Nu sunt agă, nu-s nici Gana. Ia o cara, țin în gură grenada.